Salutare toată lumea, meu este David și bine v-am găsit în nou episod de 2K. Astăzi ne vom juca, desigur, John Cena vs. Big Show. Mine sunt sigur cu John Cena. Big Show mereu îmi place că e un prost. Nu știu ce trebuia să dau eu încă. Să nu ghicesc mereu. Hai, gata, mai ieși. Să nu te ieși pe sine. Mă că stau pe sine, frate. Vreau să-i văd pe uite. O să fac finish-ul și fac manevra să fac mission. Gata, rămâne. O să dau și aici. Cunosc pe Big Show. Îmi dau un picior. Așa, dau și fac manevra asta. Să mai forțos rău. Mă dau aici. Da, asta este da. Văd că da, nu știu nimic. Nu să-i fac sincer. Dar dacă nu le-aș face acum, vreau să-i primați pe manevre, dar ce îmi pasă? Can see me now behind the show. Big Show. Big Show. Big Show. Dacă manevrează și aici. Așa, ia. Stați scurt. Nu mai crescut aia. Oh, nu. Zice, bună să misiune, frate. Uite. Tu faci trebuie. Greu să înțeleg în jocul ăsta. Nu contează. E cam greu pentru mine poate, dar nu vreau să bine, cred că dau un gol. Cu manevra de submission pe dă ăsta, pe dă. Așa. Deci, care vedeți? Să mai fac o manevră de submission. Gata. Idi.
Uite. Asta să că... Cedează! Am făcut să cedeze! În sfârșit! Dar de mai bine îi făceam finish-uri. Nu am vrut să vin la irosesc. Frate, mai mergi. Nu, am dat din nou să fac aici. Nu, bișo, nu ți-ar face asta. You can see me. Can see me? Claro, e verdade. Da. Mai fac un meci sau tare să... Da, mai fac un... Să mai fac. Ca să-l fac în... Da, nu l-aș vrea să mai fac. Trebuie cam atât cu acest episod.